Bun găsit, doamnelor și domnilor! Situația din Israel este principalul subiect al momentului. Sute de români au fost deja repatriați în ultimele 12 ore. Oamenii ajunși acasă au povestit clipele de groază prin care au trecut. Ultima aeronavă a aterizat în urmă cu aproximativ o jumătate de oră pe aeroportul Henri Coandă. Acolo este și colegul nostru, Cornel Chitucea, care ne spune mai multe. Cornel, ce date ai și dacă ai reușit să vorbești cu unii dintre cei care au ajuns? Bună ziua, Irina! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Au trecut aproximativ 30 de minute de când aeronava din Tel Aviv a ajuns aici pe aeroportul internațional Henri Coandă. Am vorbit cu mulți oameni, să știți, majoritatea lor din Israel, nu am văzut foarte mulți români, povesteau în primul rând de faptul că sunt foarte mulți oameni răpiți, foarte mulți tineri care sunt dați dispăruți la această oră în Israel. Am văzut și declarații emoționate cu oameni care au început să plângă în timp ce vorbeau cu jurnaliști și spun că se simt binecuvântați că au reușit să scape de acolo. E important de precizat că și seara trecută, noaptea trecută, am văzut că au fost două aeronave care au adus în București aproape 350 de oameni din Israel. La această oră, Ministerul Afacerilor Externe încearcă să se organizeze astfel încât să mai organizeze astfel de zboruri, pentru că vedem în continuare sunt foarte mulți oameni care se află în Tel Aviv. Spunea o femeie în vârstă de aproximativ 40 de ani că ce a impresionat-o cel mai tare a fost aeroportul de acolo, aeroportul de pe care au și decorat pentru a putea ajunge în România. Spunea că sunt zeci de oameni, sute, care stau pe podeaua din aeroport cu capul acoperit și așteaptă ajutor din partea autorităților. Ministerul Afacerilor Externe în continuare vă spunea că se organizează pentru a putea repatria cât mai mulți români. Am văzut că spunea și purtătorul de cuvânt al Bisericii Ortodoxe Române faptul că sunt mulți oameni care erau acolo în pelerinaj. Mulți dintre aceștia au fost aduși înapoi în țară, însă în continuare se acționează pentru a aduce cetățenii români înapoi în țară și nu numai, pentru că vedem sunt inclusiv cetățeni israelieni care așteaptă ajutor din partea autorităților pentru a putea să se întoarcă într-un loc în care nu există război. Într-adevăr, sunt imagini greu de privit de acolo. Am văzut și declarațiile oamenilor astăzi. Primele declarații care sunt luate în această dimineață, pentru că azi noapte am văzut, au fost într-adevăr două aeronave care au ajuns în țară, însă nu au fost declarații. Primele cuvinte ale oamenilor au spus că sunt binecuvântați, că au scăpat de război. Cornel, mulțumesc pentru aceste informații. Vedem ce se întâmplă în acest moment în Israel și care sunt ultimele date. Colegii noștri au pregătit un material cu cele mai proaspete informații și le urmărim împreună acest material. În câteva momente vom sta de vorbă și cu domnul Ovidiu Raețchi, președinte Euroatlantic Resilience Center. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Raețchi, vă salut! Și vă invit să urmărim împreună materialul cu ultimele date și apoi să comentăm puțin ce s-a întâmplat acolo. Sunt foarte multe elemente noi față de atacurile anterioare și care demonstrează că situația este și mai complicată decât în situațiile anterioare. Situația e și mai complicată decât în anii din urmă, pentru că da, Israelul este o țară care a fost implicată în foarte multe conflicte. Sunt obișnuiți, din păcate, cei de acolo cu astfel de... Sunt obișnuiți cu alarme, în primul rând. Sunt obișnuiți cu adăposturile. Dar, de data aceasta, principal, civilii au fost atacați. Haideți să urmărim materialul și apoi să comentăm. Acesta este momentul când teroriștii Hamas au lansat dinspre fâșia Gaza un nou atac asupra Israelului. 150 de rachete s-au abătut doar asupra Tel Avivului, care adăpostește sute de mii de oameni și cel mai mare aeroport din țară. Pe străzi a fost dată alerta, iar sirenele i-au avertizat pe civili să se pună la adăpost cât mai repede. Sistemul antiaerian a doborât majoritatea proiectilelor, însă câteva au provocat și distrugeri. Pam ușoana, baina, înșelirea, e tehnic, salte.
Ministrul israelian al apărării, Yoav Gallant, a extins situația specială de securitate la întregul teritoriu al Israelului potrivit biroului său de presă. Măsura le va permite forțelor de apărare Israelului să ofere dispoziții civililor și să închidă locurile publice după necesitățile de securitate. Tot în capitală, pe aeroportul internațional Ben Gurion, ploaia de rachete dinspre fâșia Gaza a găsit pe oameni pe pista de aterizare. Este vorba despre un grup care tocmai aterizase în Israel. După acest atac, Cabinetul de Securitate s-a reunit la Tel Aviv să stabilească felul în care Israelul va riposta la acest nou atac. Hamas a anunțat că a luat mai mult de 50 de ostatici, între care atât militari cât și civili. Premierul Israelului, Benjamin Netanyahu, a spus că gruparea a ucis femei, copii și bătrâni. În ultimul său discurs, acesta a amenințat că urmează repercursiuni imense pentru teroriști. Pe această cale le-a transmis palestinienilor să părăsească cât mai repede fâșia Gaza, care a fost atacată masiv. Un raid aerian israelian a distrus cel puțin două clădiri înalte din centrul orașului Gaza. Israelul a dat locuitorilor un avertisment de 10 minute înainte să distrugă clădirea, astfel că nu s-au înregistrat victime. În filmările surprinse de civili, în zona de graniță care leagă Israelul de fâșia Gaza, sunt convoaie de tancuri și vehicule militare. Forțele israeliene se pregătesc să intervină și pe cale terestră, după ce în ultimele 24 de ore au bombardat masiv mai multe regiuni controlate de teroriștii Hamas. Premierul Benjamin Netanyahu a transmis că țara sa va ieși victorioasă din acest conflict și că Hamas va plăti pentru atacurile lansate. Ezrahei Israel, anahu bemilchama, lo bemivtza, lo besvavim, bemilchama. Aboker Hamas patach bemitkefet peta ratzchanik neged medinat Israel veneged ezrahea. אנחנו בתוך זה משעות הבוקר המוקדמות. כינסתי את ראשי מערכת הביטחון, הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה, הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו. במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב. Gruparea Hamas a lansat sâmbătă dimineața asupra regiunilor de sub și centru din Israel 5.000 de rachete din fâșia Gaza și tot atunci au avut loc și primele asalturi inumane asupra civililor din regiune. Rachetele au distrus o mulțime de localități în numai câteva clipe. Sute de oameni au murit pe loc și alte câteva mii au fost grav răniți. Însă pierderile de vieți omenești nu se rezumă doar la atacuri cu rachete pentru cei din gruparea Hamas. Invadatorii au declanșat operațiuni în urma cărora au răpit, sechestrat, bătut și ucis o mulțime de oameni, iar informațiile arată că un număr enorm de femei au fost violate de Hamas. Alte imagini din mediul online surprind membrii grupării Hamas în plin delir bucurându-se de jihadul pe care l-au declanșat. Exact, ei nu se confruntă cu armata, că cu armata le teamă ca să se confrunte și au intrat în toate chibuțurile, vă dați seama, chibuțurile și acele comune care sunt în jurul fâșii azi, unde sunt majoritatea, sunt oameni care locuiesc, lucrează acolo, oameni care n-au nicio probleme politice și cu mulți copii, au intrat și au ucis. Caută ceea ce se întâmplă, că în fiecare în aceste locuri există acelea de posturi și oamenii sunt închiși în aceste adăposturi și aud cum teroriștii trag și vor să deschide ușile de la adăposturi. La puțin timp după atac a apărut și replica Israelului. Țara a ridicat de la sol 10 de avioane militare pentru a ataca ținte din fâșia Gaza. ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר. האויב ישלם מחיר שהוא לא ידע כמותו. אני קורא בינתיים לכל אזרחי ישראל להישמע בקפדנות להנחיות הצבא, להנחיות פיקוד העורף. אנחנו במלחמה ואנחנו ננצח בה. Da, și declara Benjamin Netanyahu, dragi cetățeni ai Israelului, în această dimineață de șabat și într-o sărbătoare, Hamas a invadat
teritoriul israelian și a ucis cetățeni nevinovați, inclusiv copii și bătrâni. Hamas a început un război brutal și malefic și mai spunea domnule Raitsky două lucruri importante. Se anunță, spunea Benjamin Netanyahu, un conflict de durată spre deosebire de conflictele anterioare și de o amploare la care nimeni nu s-ar fi așteptat. A fost un atac surprinzător. Deși am mai avut astfel de atacuri, aceea nu e o zonă liniștită, toată lumea știe asta. Dar cumva reușesc să păstreze un echilibru, în ciuda situației și în ciuda poziției geografice pe care o au. Dar de ce este diferită situația de acum față de conflictele anterioare? Să le explicăm celor care ne urmăresc și cu atât mai grav se prezintă lucrurile. Am înțeles, am început să înțeleg și eu pe măsură ce vin imaginile din Israel, de ce este atât de șocant ceea ce s-a întâmplat, ce e atât de diferit și de ce tot mai multă lume, și am făcut-o și eu spontan, face referire la un soi de 11 septembrie al Israelului. Răspunsul cred că este pentru că am avut acest aspect de veritabil pogrom de estul Europei de 1903-1905, lucruri care se întâmplau în ghetourile din Rusia, din Polonia, din România, în acea etapă în care comunitatea evrească nu avea parte de niciun fel de protecție, în care nu avusese loc alia, nu se revenise în Israel, nu se formase Hagana, prima formă de armată care proteja evrei tocmai de aceste masacre îndreptate strict împotriva civililor, nu a apăruse statul Israel, nu a apăruse armata israeliană, Tzahalul, atât de performantă în lupte militar la militar. E, și dintr-o dată, după un secol și mai bine de dezvoltarea acestei capacități de autoapărare israeliene, vin niște imagini în care cetățeni israelieni sunt total lipsiți de apărare, așa cum se întâmpla, așa cum spuneam, în pogromurile din estul Europei în urmă cu mai bine de un secol, și sunt masacrați fără niciun soi de miză militară, într-o violență cu caracter simbolic, care are și aspectul ăsta de viol ritual, de exemplu. Violul ritual se întâmplă numai în cele mai grave conflicte în care obiectivul e purificarea etnică, este umilirea adversarului și este generarea unei tensiuni uriașe care se ducă la un război pe scară largă și care probabil că asta pare să fie miza atât a Hamas cât și a Iranului, care probabil se află în spate, să blocheze procesul de pace dintre Israel și Arabia Saudită, care înscriindu-se într-un proces de pace mai larg din cadrul acordurilor Abraham, acorduri semnate deja de 4 state arabe, dacă și Arabia Saudită s-ar alătura, toată regiunea s-ar pacifica și ar ieși din logica aceasta a conflictului, făcând Hamasul și Hezbollahul, forțele care se hrănesc încă în regiune din război și de moarte, să fie mult mai puțin relevante decât au fost până acum. Se vorbea de un conflict de durată. De ce? Ce semnale duc la o astfel de concluzie pe moment deocamdată? E nevoie de o asigurare a societății israeliene, tocmai pentru că a apărut acest șoc al lipsei de apărare, e nevoie de o asigurare a faptului că societatea este din nou în siguranță. În plus, există un principiu al multiplicării care apare întotdeauna în Israel în situații de genul ăsta, pentru că, practic, vorbim de doi actori politico-teroriști. Unul se află în sud, unul se află în nord, Hezbollah și Hamas. Teoretic, Hamas ar trebui să fie mai degrabă o forță sunită, Hezbollah o forță șiită sponsorizată de Iran. Ele sunt în parteneriat, dar și în concurentă. Și atunci, întotdeauna când una din aceste forțe reușește o astfel de lovitură simbolică, cealaltă simte cumva presiunea concurențială de a supralicita. Și am văzut multe așteptări, multe temeri că Hezbollah va încerca la rândul său o lovitură în nord. Din punctul meu de vedere, probabilitatea nu e atât de mare, pentru că Hezbollah
nu mai se află în situația de acum două decenii de a se impune ca un nume în zona asta teroristă. E mai degrabă o formațiune politică în momentul de față, care fiind în situația de a guverna practic Libanul, are nevoie de ceva mai multă stabilitate, și atunci am văzut deja niște schimburi mai degrabă formale, niște raiduri de rachete în zona fermelor Sheba din partea Hezbollah în ultimele ore, și Israelul a răspuns, însă a răspuns vizând doar locurile de lansare ale acelor rachete, deci încă pare mai degrabă să fie o formă de violență ritualică în care Hezbollah trebuie să-și declare solidaritatea cu Hamas. Dacă însă și Hezbollah va intra în acest conflict, el fiind din punctul meu de vedere o formațiune mai performantă militar, mai matură din punct de vedere militar decât Hamas, atunci lucrurile chiar se complică, pentru că vorbim de un clește pe care, iată, Iranul reușește să-l strângă în jurul Israelului, și vorbim de o posibilitate de extindere a conflictului implicând chiar și Iran. Și să înțelegem ce se întâmplă acolo prin prisma, oricât de greu ar fi pentru noi, să înțelegem totul prin prisma războiului religios, sau pur și simplu e vorba de o altă miză, o miză poate economică? Există așa ceva sau e totul doar la nivel de doctrină, de răzbunare? De... Nu, din punctul meu de vedere, religia, Moscheea Al-Aqsa, Domul Stâncii sunt simboluri care sunt instrumentalizate de forțe politice, a căror miză este să-și mențină relevanța politică, să-și mențină relevanța la guvernare și să-și mențină forța economică. Așa cum spuneam și am văzut recent un discurs al premierului Benjamin Netanyahu la ONU, în care el arăta harta Orientului Mijlociu în momentul în care și Arabia Saudită se alături acordurilor de pace Abraham, în care și alte state sunite s-au alăturat recent. Sudanul e un exemplu surprinzător, Marocul este un exemplu de stat care și-a asumat această pace cu Israelul. Deci, în momentul în care Arabia Saudită, care este principalul reper al religiei sunite și care multă vreme a sprijinit mișcările palestiniene, ar semna aceste acorduri, atunci Hamasul ar deveni irelevant, și lucrul ăsta l-a și sugerat cumva Benjamin Netanyahu la ONU, arătând o hartă în care aceste teritorii palestiniene erau cumva înglobate în Israel, și vorbind nu cu forțele palestiniene, ci vorbind direct cu suveranul de la Riad. Deci, din punctul meu de vedere, miza este politică și economică, este lupta Hamas pentru supraviețuire în fâșia Gaza. Dar există șanse de încetarea focului? Pentru că până la urmă despre asta e vorba, încetarea focului, și apoi o discuție. Așa am văzut că funcționează lucrurile. Și dădeați acel exemplu al jucătorilor din zonă, care sunt foarte puternici, niște state foarte puternice, să se implice pentru, măcar pentru încetarea focului. Există șansa asta? Jucătoare din zonă, precum Egiptul, tocmai ceea ce reușiseră să medieze un acord de încetare a focului, deși în mod evident ei au fost trași pe sfoară, pentru că în timpul ăsta Hamas pregătea de luni de zile, dacă nu de ani de zile, această operațiune. Nu, din punctul meu de vedere sunt mulți factori care complică foarte mult situația. În primul rând, la căderea acelui zid din Gaza, la acea cădere de frontieră, e limpede că o serie de teroriști Hamas s-au infiltrat în Israel și s-au ascuns cu misiuni foarte clare. Deci e foarte posibil să asistăm, sau e posibil să asistăm doar la faza 1 a unei operațiuni de plasare de teroriști în adormire, care pot să rămână acolo în teritoriul israelian și luni de zile, până când vom vedea care a fost faza a doua urmărită de Hamas. Și presiunea foarte mare pe Israel în momentul de față e să înțeleagă unde s-au disipat acești teroriști și cu ce misiuni. În al doilea rând, avem un număr uriaș comparativ cu ceea ce s-a întâmplat în trecut de ostatici
izraelieni care vor fi folosiți în următoarele zile, probabil prin înregistrări video, în încercări de a intimida Israelul și de a-l ține departe de fâșia Gaza, lucru care îl va pune pe Benjamin Netanyahu într-o situație groaznică, pentru că pe de o parte va exista presiunea să recupereze acești ostate și pe de altă parte va exista presiunea din partea familiilor de a accepta concesii față de Hamas pentru a-i primi vii și la un număr atât de mare de ostate, ce foarte greu să ai operațiuni de salvare, pentru că, așa cum spuneau și liderii Hamas, ei au fost împărțiți în diferite regiuni din fâșia Gaza și cu siguranță nu poți să gândești operațiuni de salvare în atâtea puncte simultan. Dacă încerci o operațiune și eșuează în zona nord, să spunem, atunci vei avea ostate executați în sud. Deci, factorul care ne poate face să ne gândim la o încetare a focului este acest element al ostaticilor pe care îl vor folosi cei din Hamas. Pe de altă parte, doctrina oficială a Israelului este să nu negocieze cu forțe teroriste sub astfel de amenințări și, pe de altă parte, să încerce să ajungă în punctele din care se lansează rachete și din care pleacă teroriștii, să lichideze acele puncte. Deci, în momentul de față, doctrina israeliană îi cere lui Netanyahu să trimită armată în fâșie pentru a neutraliza punctele de lansare ale rachetelor și punctele de comandă ale Hamas. Și o ultimă întrebare, domnule Raițchi, s-a comentat foarte mult inclusiv pe tema asta, cum de un stat care are un serviciu secret atât de bine dezvoltat, sunt cei la care se raportează serviciile secrete din întreaga lume, sunt de elită, sunt oameni pregătiți să fie tot timpul în alertă, e un popor pregătit să fie în alertă non-stop. Cum de s-a întâmplat totul dintr-o dată fără să există nici măcar un semnal? Sau, mă rog, poate sunt date care nouă ne scapă, dar dumneavoastră ați dat un indiciu interesant ceva mai devreme. Acei teroriști în adormire trimiși în Israel și care, iată, s-au grupat, probabil, asta să fie explicația? Lucrul ăsta s-a mai întâmplat în ciuda ultra-performantului spionaj israelian în octombrie 73, când Egiptul a reușit să disimuleze o invazie similară în Sinai. Și a durat câțiva ani pentru a înțelege de către istorici, de către comisiile de anchetă, ce nu a funcționat. Și pot să vă spun că când apare un astfel de eșec major, el apare nu atât doar la nivelul spionajului. Spionajul are informațiile, ci la modul în care aceste informații sunt oferite factorului politic, sunt interpretate de factorul politic și decizia care e luată în negocierea dintre factorul politic și șefii spionajului. Ori noi știm că în ultimul an, pe fondul dorinței lui Benjamin Netanyahu de a impune o reformă judiciară în Israel, care este considerată de foarte mulți cetățeni ca o formă de creștere a unui regim autoritarist, a apărut o răceală și o sfidare evidentă între șefii armatei, inclusiv cei ai spionajului, și Benjamin Netanyahu. În momentul în care are loc acest atac în Gaza, foarte multe forțe izraeliene care ar fi trebuit să păzească frontiera de sud cu Gaza erau amplasate la un ordin oarecum politic și pentru a sprijini o anumită viziune a guvernului de dreapta izraelian în zona de nord, de centru nord, în West Bank, unde aveau loc deja confruntări cu forțele palestiniene. Deci cumva leadership-ul politic izraelian a căzut, e posibil să fi căzut în capcana forțelor Hamas care se află în Cisjordania, să fi dus grosul armatelor acolo, lăsând astfel granița liberă, iar lucrul ăsta a fost complicat de faptul că ieri aveam o sărbătoare religioasă, aveam șabatul, aveam ziua de Sucot și atunci forțele foarte subțiri care erau prezente în sud au fost și mai subțiate de faptul că au mers acasă să sărbătorească și atunci, practic, câteva ore frontiera a fost aproape liberă. Deci nu m-aș grăbi să arunc vina doar pe serviciile de spionaj, m-aș uita mai degrabă la conflictul fără precedent care are loc din rațiuni politice între armată, spionaj și conducerea politică a Israelului.
Nu ne putem aștepta așadar să se termine în următoarele ore sau în următoarele zile. Din punctul meu de vedere, șocul pentru Israel este atât de mare încât în următoarele zile nici măcar nu vor putea să înțeleagă foarte limpede tragedia care a avut loc. O liniștire și niște decizii politice după un astfel de șoc, după astfel de tragedie, au nevoie de câteva zile, dacă nu de câteva săptămâni. Mulțumesc foarte mult pentru această intervenție. Ovidiu Raevski a fost în legătură telefonică directă cu noi cu o analiză a situației din Israel. Ruven Azar, ambasadorul Israelului în România, a dat mai multe declarații după atacul terorist al grupării Hamas. Șeful misiunii diplomatice a avut o discuție cu colegul nostru Cornel Chitucea, în cadrul căreia a declarat că forțele de apărare israeliene încearcă să țină sub control atacul masiv și în paralel a început o operațiune militară de răspuns. Haideți să vedem interviul pe care îl a acordat ambasadorul, colegul nostru Cornel Chitucea. As the Prime Minister said, Prime Minister Netanyahu said, we are at the stage of war and we are organizing the resources needed in order to take the steps that are needed to thwart this threat in a permanent way. And this will require a lot of force and a lot of sacrifice. I'm afraid that we will have to suffer more victims and to pay a price, but we have to defend ourselves. We have the duty and the right to defend ourselves against this cruel attack. Ruven Azar, ambasadorul Israelului în România, s-a arătat mulțumit de susținerea pe care înalți oficiali, inclusiv români, au manifestat-o vis-a-vis de operațiunea militară de răspuns declanșată de Israel. Of course that have been in touch with all the authorities in Romania and we have seen and we are thankful that we have seen very strong messages of support from President Iohannis, from Prime Minister Ciolacu, from Foreign Minister Odobescu and from many other politicians and friends and ministers of the state of Israel that are backing us. They are in solidarity with the victims and with the citizens of Israel and they are supporting our right for self-defense. În plus, în cadrul interviului tete-a-tete pe care l-a avut cu reporterul B1 TV, Ruven Azar a precizat că românii din Israel beneficiază de atenție sporită din partea autorităților. Well, in Israel, we have many Romanians. Some Romanians that emigrated from Romania are living in Israel, hundreds of thousands of them. And in addition, of course, we are blessed with tourism and pilgrims coming from Romania. I don't know the exact numbers, but I imagine there are thousands of them. So we've been recommending them to stay close to shelters and follow the news, the media, and the instructions of the security forces. Vă ținem la curent pe tot parcursul zilei în legătură cu situația din Israel, în legătură cu evoluția situației din Israel, pentru că, da, lucrurile sunt destul de complicate, așa cum ne spunea ceva mai devreme și Ovidiu Raevski. Sunt foarte mulți români, cum spunea și ambasadorul Israelului aici, sunt foarte mulți români acolo, e un turism înfloritor, în mod normal în Israel. Și da, e o perioadă în care foarte mulți români vizitează această țară. Sunt și foarte mulți români cu afaceri acolo, sunt foarte multe legături și comerciale cu această țară. Evident, sunt și foarte mulți români care au rude și invers, persoane de acolo care au rude în România. Vă reamintesc, deja sute de români au fost repatriați în ultimele 12 ore din Israel și probabil vor fi și alte zboruri de repatriere. Vă ținem la curent cu tot ce se întâmplă acolo. Noi ne revedem la ora 13 cu date noi. Date noi vor fi și în jurnalul orei 12. Noi ne revedem la 13 la Talk B1. Rămâneți alături de noi.